Salutare tuturor, eu sunt Black Dragon Ro și astăzi vin cu un info video în care să vă explic de ce mi-a șters toate videoclipurile. Ok, fraților, mi-a șters toate videoclipurile din cauza că eu m-am gândit că numele Black Dragon Ro este luat de mai mulți oameni și m-am gândit să caut. Și am văzut că există 10 oameni cu contul Black Dragon Ro pe Minecraft, Black Dragon Ro, Black Dragon 256, Black Dragon 10 și din astea. Și m-am gândit, băi, dacă sunt așa de mulți Black Dragon, adică dacă sunt așa de mulți dragoni negri, atunci hai să-mi schimb eu canalul, dar după aia mi-am zis, bă, hai să lăs fanii mei să hotărască asta, deoarece nu pot să iau hotărâri singur, trebuie să mă sprijiniți, așa că v-am lăsat pe voi să hotărâți dacă să-mi schimb canalul sau să rămân pe acesta. Și încă un lucru, pe acest canal am 2 copyright strike-uri, adică mi-am luat copyright pe 2 melodii și dacă o să mai iau o dată copyright pe o melodie, atunci o să mi se închidă canalul, dar nu contează. Dacă voi uitați să rămân pe canalul acesta, atunci pe acesta să rămân și o să încerc să nu iau copyright, dar na, mie mi se pare o chestie nașpa că folosesc numele Black Dragon și alți 10 oameni de pe această nume îl folosesc și ei. Dacă o să mă mut pe alt canal, o să mă străduiesc să găsesc un nume care să nu fie luat, să fie un nume 100% original. Și da, cam atât pentru acest infovideo meu. Eu am fost Black Dragon Ro, nu uitați să vă uitați la acest raupul și ne vedem data viitoare. Pa!